Mamă! 3 euro, Zabard, mai mult nu e. Stai un pic, stai un pic. LOL. Fii atent. 5 euro! Nice! M-a luat criza! Ce este? O să vezi tu, mă, mai... Bravo. A apucat să-ți bubuie în urechi? Pareză pe urechi. Ai băgat blenderul în priză, îl dai în sus și îl lași aici. Acum el se sforcăiește aici. Aștepți. Încă aștepți. După o oră, cam îl lași. Să vezi rezultatul. Hai, mă. Au jucat și ei. Mai jucăm unul. Nu mai jucăm. Mai jucăm una acolo? Nu mai jucăm, ce să înseamnă. Ne transformăm. Coi, am înțeles că nu mai jucăm, dar gata. Un aragaz. Nu știu, frate, asta e. O să faci foamea dacă nu-mi iei telefon. Să moară familia mea că îți dau cu aragazul în gură, cât m-am chinuit să-l pun acolo să-l montez. Așa. Și ce? O să dorm în cup acum. Da, păi, la cât de mare e, da, poți. De fapt, o să vă pun videoclipul, mai vă pun o dată videoclipul pe care l-a făcut Liviu. Unde e ăla, Liviu? Nu ești un history. Păi nu pot să dau history, că... A fost plecat o săptămână, gândește-te că... Mii de scuze, domnule. Stai un pic, n-am știut că nu auziți. Cred că acum ar trebui să fie în regulă. Mă, ce dracu se aude așa? Ce pula mea să aude cu O să-i de la Face-It cu aie? Da, pare. Ai de pula mea, ce m-am speriat, frate. Îmi găsesc în fată cățeau, să-mi bag pula. Mamă. Bă, nu știu, n-am crezut că eu am crezut că am deschis Outlast-ul sau ceva, nu știu, pula mea, eram deja pe filmul meu, adică... Oleleu, de contemplă minha, oleleu. Asta pe mine, Cain, mort, să pe cruce, să te bată, să te ungă. Ce fel de problemă? Să rămână mama, doamne. M-a dus să-ți combin ăla că... nu-i jale. Bătrân baștiu. Auzi, bă, mă, schema lui sus. What? Mamă, uei, ce jump shot mi-a dat omul, ești nebun, s-a pișat pe viața mea. Lingurițe. Speli lingura. Mai pui puțin lapte. Acum am deschis cutia. Hai să vedem ce ne pică. La această cutie ne pică un Statra AK-47 de $800! Mamaie, vino să te iau în brațe, mamaie! Doamne, $800! Bă, dar nu mai e Rudolf pe aici, mă, numai din ăștia. Opa, pardon. Îți? N-am apă.